Un subiect dispărut de pe agenda zilei. Mafia de partid și de stat are totul sub control. Nimic nu mai apare la televizor și în presa scrisă despre inundațiile devastatoare din Galați. Totul a fost șters cu un burete, iar oamenii nevoiași au fost lăsați la mila sorții. Presa complice s-a vândut ca Iuda pe doi arginți. În afară de România TV, nimeni nu are oameni pe teren în zonă. Tovarășul Marcel Ciolacu a oferit sinistraților 10.000 de lei și s-a spălat pe mâini. Și acum mai sunt case la care nu se poate ajunge. Multe familii au copii mici, precum micuțul din imagine. Majoritatea au doar un pat și o canapea. Apele au distrus totul în calea lor. Sub mâlul rămas în urma inundațiilor sunt animale moarte, iar mirosul poate fi cu greu descris în cuvinte. În 34 de ani, PSD și PNL nu au fost în stare să termine barajul Suhurului. Premierul lui Iliescu, Petre Roman, a avut grijă să blocheze lucrările la baraj după lovitura de stat din decembrie 1989. Localnicii spun la unison că balta europarlamentarului PSD Dan Nica a provocat inundațiile devastatoare după ce barajul a cedat. În Pechea, cea mai afectată comună de inundații și prima în calea apelor, multe case au daună totală, însă cei de la Inspectoratul de Stat în Construcții au trecut în acte că există daune de doar 20%. În imagini avem o casă unde se observă o gaură imensă, alta pusă complet la pământ. În afară de pompieri și câțiva soldați, statul român nu mai există în zonă. Primarul PSD din Pechea a fost dat dispărut săptămâna aceasta de localnici. A fost nevoie să-l tragă George Simion de urechi ca să-și înceapă distribuirea alimentelor către cetățeni. Actele și arhiva primăriei au fost luate de apă. Din inițiative private au fost aduse materiale de construcții, saltele, alimente, haine, electrocasnice, utilaje pentru desfundarea străzilor și pentru a căra gunoaiele aduse de ape. Oamenii din PSD au făcut însă reclamații la poliție împotriva celor care au desfundat străzile cu buldoescavatoarele și aduceau mașini cu piatră, sub pretextul că este ilegală activitatea lor. Atât îi duce mintea pe acești bandiți roșii care jefuiesc țara de 34 de ani. Simt că pierd puterea. Le este teamă de orice inițiativă privată. Tot din inițiative private au început să fie aduse oamenilor câte un aragaz, o mașină de spălat sau un frigider. Apele au distrus toate electrocasnicele și mașinile. Efectiv, oamenii din zonele inundate nu mai au nimic. Au fost nevoiți să arunce tot, nici măcar haine cu care să se îmbrace. Au rămas doar cu ce aveau pe ei. Sunt familii și cu 7 copii care nu mai au nimic, iar casele stau să cadă peste ei. Pe străzile Galați, Băii, Liliacului din Pechea, apa a atins și 2 metri, iar cetățenii au fost lăsați în voia sorții. Cei din Partidul Aur au organizat o tabără cu ingineri constructori care au desfundat stradă cu stradă împreună cu pompierii. În cea mai afectată zonă, echipele Aur au mers din casă în casă și s-au făcut evaluări cu cele necesare fiecărei familii, iar în scurt timp va fi deschis un șantier pentru a se construi locuințe noi pentru cele mai nevoiașe familii, în special cele cu copiii mici. Raed Arafat nu a adus nici măcar containerele pentru sinistrați, în afară de casele aflate la drumul principal. Localnicii ne-au transmis că au sunat la 112 la 1 noaptea când s-au revărsat apele, dar li s-a transmis să se salveze cum pot, pentru că nu au bărci și nu au cu ce interveni. Cu Dunărea și Siretul la 2 pași, ei nu au bărci. Vă dați seama ce nenorociți sunt cei de la conducerea statului român? Primul RO Alert a sunat la 4 dimineața, deși apele erau de 2 metri la 1 noaptea. Din cauza incompetenței autorităților, 7 oameni și-au pierdut viața. Bine că sunt bani pentru trântorul de la Cotroceni, Claus Iohannis și avioanele lui de lux. Marcel Ciolacu este complice la toate aceste grozăvii. El îl protejează pe Raed Arafat și toată clica mafioată care au capturat sistemul național de urgență. Oare câți oameni trebuie să mai moară ca Arafat să fie demis? Dacă vreți să ajutați, puteți veni în satele afectate cu electrocasnice, haine, alimente, deoarece și acești oameni trebuie să trăiască decent. Și ei trebuie să aibă un aragaz să-și gătească o supă caldă, o mașină de spălat pentru a-și curăța puținele haine pe care le mai au sau un frigider pentru a-și păstra hrana. Să fim oameni înainte de toate.